Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, afaria armânească, să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne dzem acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armânamea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dzem să ne trădzem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, ne aflăm iara. Cum zisi feata în Veasta, cum zisi Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora, jbără, n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abetea Nicadean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta-și-o spună mirachea, ta-și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este un zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Custanța, de adun cu pareia de tineri, îndrițez-vă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, 15 de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara featele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Zice cânticul așa. Tu te estis nană parti. Și va să dav cu mine, tu te țealis nană parti, tu te alantis nană parte. Ma cu vrearea țea să adrăm. Are mulți de armâni care și-au nica mirachi, care și-au vreare să spună isnafea, să spună limba, să spună arada, să spună mușuteața a istoriei, a culturii, a horlor a noastre, a fetelor a noastre, a jonilor a noștri, are nica ahtari armâni. Masis de toaței, stămăria zvaflă Moscopole a estoan. Masis de toaței aclova ne videm. Moscopole, dea din zbor, Dumnezeu te poartă pe cale și stămăria se află Moscopole. Una seară mșeată, de adun cu vluisisia noștri cântători și tuti bunile să ne lavzăm. Haristom mult tuti zboarele ți-le zăsești. Dumnezeu sibă cu noi, cu armânii, și tora, to aplauzele a voastre, este-am scutem tu migdani înapoi, dirbigea noci. Crista Lupci, Gheorghe Caraolani, Sirma Granzulea, Gica Coadă, Gigi Sima și Cornelia Rednic, Gheorghe Nicolae, Steliana Rău, Ioti Mela, Elena Gheorghe, Dani Peanci, Diana Vișinicu, Nicu Grameni, Cristi Stavre, Ionuț Bacale, Ati Uzum și Bambi cu Bani Tulicu. Se auzim! Moarmă,
moșată este ază. Când adunăm aua tus de adun, tas iurtusim primăvera. Dar hiravzei ca seară și altă era un chiro, Constanța, cu neau, cu ploi. Azi ieșă soarele, tinoi, tituța armânii. Și chirolul este cu noi. Am microfonie. Și chirolul este cu noi și soarele este cu noi armâni. Câte noi avem zăcminii, și oameni care avem primăvera tu suflet, oameni cu suflet, cu căroare. Aoana adunăm năzății și un durut cântător de București. El este un Pavarotti a nostru, putem să-i zicem. De la Parea Șopatlu, Nicu Grameni. Câți armâni bine vă aflăm, minte ca să acați scântul, vă zic două zboară, cât zup pe mine de-aia este aradă. Voi să vă zic de un om care tora nu mai este cu noi și care vrem să-l aducem aminte și nu vă ținem un moment de reculegere așa cum se obișnuiește, pentru că omul fu cântător, fu proții armâini care cântă cu armonica, la lian cu cășerică și nu vrem decât să-l aplaudăm, să-l aducem aminte. Hristos.
joc. Tot cu plângo suspirarii, și trec zâlirea mea pălilea de tipăliu, mă ghinesc în atunci și joc, mă ghinesc în atunci și joc. Zorile siră, oirea mea-li, că nu le duci la băștari. Pălilea de pipăliu, mă ghinesc în atunci și joc, mă ghinesc în atunci și joc. Tot cu plângo suspirarii, și trec zâlirea mea-li. Pălilea de pipăliu, mă ghinesc în atunci și joc, mă ghinesc în atunci și joc. Hristos. Haristom multu, tora dihoara pipera, cu bața lui mușată, chine să năhărsească geanurile, un ficior tinisit și mult durut de armânană. Strazi dihoara pleasa, din Inga Curceau, toarbinișii, și are un zbor tivruta lui, de la formația Șopatlu, îi grimal Cristi Stavre. Tu elixire, să-i mi ardă ochii băcărte.
dragi voi cum chis pe iubănați. Să-i prive, pe tine-i spitre, ai filiciui la vruțea mi-i fărtați. Aristocristi, tora omul ca îndrupă n-ai mai mult fara armânească din România, la toate proiectele muzicale, naționale și internaționale, vină cu noi și tu gărții și peste tot. Îi gresc cu a lui, de adun cu parea lui, Steaua de Vreari, al Dani Peanci. Ghim vinici, Dani! Ghim paflai. Dani, spune ceva, știu că vă năcânță tora seara de adun cu un feată armână, mult uitisită. Cum îi numa? Elena Gheorghe. Elena Gheorghe. O așteptăm și pe aua. Onoară cu mintearea ei, tu armânami, putem să zicem că muzica noastră armânească fu cunoscută și din Mucani. Cât se ia scoase tu micdane mușuteața cânticului a nostru, tu televizii și așa mai înclo. Elena, te așteptăm. Elena Gheorghe.
Haide! Când fiată dor de tine, pe tine mi-e dau eu bana mea, nu te vor, fiată știi tine, îi de captă inima. Ah, legione, gione al meu, zi molto mi-a greu, pe tine voi stiver, singură nu pot seara somnul nu-i mia, nu s-a stinge lampa, de dolul vrearea ta, îi lași inima. Haide! Leapcă de față ies în cale, la poarta ta eu te aștept. Față-mă, curația dulcea, pe tine când bate vezi. Ah, legione, gione al meu, zi molto mi-a greu, pe tine voi stiver, singură nu pot seara somnul nu-i mia, nu s-a stinge lampa, de dolul vrearea ta, îi lași inima. Legione, gione al meu, zi molto mi-a greu, pe tine voi stiver, singură nu pot seara somnul nu-i mia, nu s-a stinge lampa, de dolul vrearea ta, îi lași inima. Ah, legione, gione al meu, zi molto mi-a greu, pe tine voi stiver, singură nu pot seara somnul nu-i mia, nu s-a stinge lampa, de dolul vrearea ta, îi lași inima. Elena Gheorghe, Nica un cântic armănescu. Vizui vrota mea la dor, vreau să-i zâmbom și-a zbor.
audi cum Pap Goga își cântă cu fluiara. Știi frunze-ți veadi câva zină îmi șapta primăveara. Mă frânza spuni câva zină îmi șapta primăveara. Cântă Pap Goga și nu mutrea dă-i ninti cu fluiara. Mații sadar că ochia tăi nu captă primăveara. Nică vrei să află pe-a meu pap cum cântă toată seara. Mații sadar că ochia tăi nu captă primăveara. Nică vrei să află pe-a meu pap cum cântă cu fluiara. Rații dăm date știu neapță nică grești. Multul-i greu, știi că am rău primăveara-s nu hârsești. Mă frânza spune câva zină îmi șapta primăveara. Cântă Pap Goga și nu mutrea dă-i ninti cu fluiara. Mații sadar că ochia tăi nu captă primăveara. Nică vrei să află pe-a meu pap cum cântă cu fluiara. Mații sadar că ochia tăi nu captă primăveara. Nică vrei să află pe-a meu pap cum cântă toată seara. Mulțuma de la goașii că tot de vârfeată. Tu scoată-o is, tu timp dur, niuriz mătas mi-am beată. Mă frânza spune câva zină îmi șapta primăveara. Cântă Pap Goga și nu mutrea dă-i ninti cu fluiara. Mații sadar că ochia tăi nu captă primăveara. Nică vrei să află pe-a meu pap cum cântă cu fluiara. Mații sadar că ochia tăi nu captă primăveara. Nică vrei să află pe-a meu pap cum cântă toată seara. Gică coadă! Bună seara! Ghini vine, ghini va fly! Vânează armâna mea. Sus ca flori. Cum sadarlea fiată și-mi minduiescu, cum sadarlea fiată Săniti Iisusescu, cum sadarlea fiată și-mi minduiescu, cum sadarlea fiată Săniti Iisusescu. Inna, inna, Gione, inna, Iisuseami. Inna, inna, Gione, îndea stătiniami. Inna, inna, Gione, inna, Iisuseami. Inna, inna, Gione, îndea stătiniami.
darlea fiată, pirușana mea, o, cum s-a darlea fiată, în viață să-i iau, cum s-a darlea fiată, pirușana mea, o, cum s-a darlea fiată, în viață să-i iau. Darlea fiată, ușa atâtea luna, cum s-a darlea fiată, să-ni se bacheruna, cum s-a darlea fiată, ușa atâtea luna, cum s-a darlea fiată, să-ni se bacheruna. Ina, ina, Gione, noi mult ne vremo, ina, ina, Gione, căruna ne băgăm. Gione, noi mult ne vremo, ina, ina, Gione, căruna ne băgăm. Mulțumim foarte mult! Asta curchesc cu un cântic care l-am învățat eu cu Constanța, cu mulți ani Ninti, de la Pablo Crista. Nu fi atât de sama pove, nu fi atât de sama pove. Sare silea 3 ani de zile, sare silea 3 ani de zile. Ca de vruta la lănzăzaște, ca de vruta la lănzăzaște. Fruta-și cafta roste cază, bruta-și cafta roste cază. Hai, hai, albea ouăle zarzaline, zarzaline. Albe ouă zarzale,
alea de la mine, smăcăruța alea de la mine. Mulțumim foarte mult! Să vedem cu Ghini! Haristo multu. Tora ne hârsim tot mai multu că mulți tineri ahurhesc scântă pe dulcea limbă de la Dada. Că le sim zina Rada din noi, un Johnny ți-o să-mi permitusească divrarea lui te armânami. Cu harau îi grim al adiuzum. Bună seara, bine venit! Și noi vă cântăm un cântec care eu îl învățai tot de la Hrista, Lupci, se numește Armân, tu bana noastră. Nu pas chiar păpânie, părinții ca năoară, Armân, tu bana noastră, tu cântiți ești, tu zboară, Armân, tu bana noastră, tu cântiți ești, tu zboară. Cană apă, că azi toți păpânii zărținaș-o dezgroapă, că azi toți păpânii zărținaș-o dezgroapă. Zboară, tu carte-s ne-ngrăpsescu, că azi toți păpânii de groapă-i Mimotrescu, că iaste toți păpânii de groapă Mimotrescu. Tu zboară, Armând, cu bana noastră, cu cântiți ești, tu zboară. Și un cântic nou care este din noi, de Paria Samarina, care va să apară pe propriul album 2010. Rupem divană, tot pe loc foțimo, snaflăm lunina noastră, voia snăcochimo, una cale oarbă, noi tot vanaflăm, ca să ajungem la ea, din răclis le astinzem. Ți mărtii mare, țina de multă, mintea vană greapă, avem vrearea totă, ea stil și-a dat scrisă, maș cu gripări vinită, fățiva-lăi, Doamne, s-o avem noi hârsită.
cât de mult o doare, câtă suspirare, că tihi noi la vomo, ma n-avem multă vreare. Ta hinările toate, ori vișchitemo, măcar de dor de lăgrăi, turuță-i închidemo. Ți mărtie mare, ți n-avem multă, mintea vană creapă, avem vrearea totă, ia stilșa ta scrisă, maș cu clipări vinită, fățivală-i, Doamne, s-o avem noi hărăsită. Aghil nămutreaște, cu toale mâini arogă o puteare, câtă multă vreare. Aur la virina, mica nu știi să va, nu blăstimați voi tihea, că poți vă ia vrearea. Ți mărtii mare, ți n-avem multă, mintea vană greapă, avem vrearea totă. Ia stilșa ta scrisă, maș cu clipări vinită, fățivală-i, Doamne, s-o avem noi hărăsită. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună în dauzbare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută Armânamea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm, iara, cum zisi feata în Veasta, cum zisi Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora, își vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete Anica Dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta-și-o spună mirachea, ta-și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care v-ați duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Custanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum ziți un cântic, că doar aseara vă cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum ziți cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună în dauzbare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută Armânamea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm, iara, cum zisi feata în Veasta, cum zisi Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații,
aceți închisim tora jvâră nau ani zați ania este lucru, toarmă nami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți arbâni moscopole, de adun cu filiala de Custanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizezvă, ta să ne adunăm moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum ziți un cântic, că doar aseara vă cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum ziți cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună în dauzbare de momentul moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne dzem acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dzem să ne trădzem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice fata în vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora jvâră nau ani zații ania este lucru, toarmă nami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți arbâni moscopole, de adun cu filiala de Custanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizezvă, ta să ne adunăm moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara vă cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună în dauzbare de momentul moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne dzem acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dzem să ne trădzem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice fata în vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora jvâră nau ani zații ania este lucru, toarmă nami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor,
tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți arbâni Moscopole, de adun cu filiala de Custanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara vă cântă iara fetele și Johnile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună în dauzbare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne dzem acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dzem să ne trădzem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice fata în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora și vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete Anica Dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este un zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți arbâni Moscopole, de adun cu filiala de Custanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara vă cântă iara fetele și Johnile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună în dauzbare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne dzem acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dzem să ne trădzem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice fata în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora și vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete Anica Dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este un zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți arbâni Moscopole, de adun cu filiala de Custanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo.
Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara fetele și Johnile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Va igrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună în dauzbare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne zem acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne zem să ne trăzem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice feta în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora jvără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta-și-o spună mirachea, ta-și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este un zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Custanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara fetele și Johnile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Va igrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună în dauzbare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne zem acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne zem să ne trăzem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice feta în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora jvără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta-și-o spună mirachea, ta-și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este un zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Custanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara fetele și Johnile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Va igrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună în dauzbare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne zem acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu,
Să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheau. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zisi feata în Veasta. Cum zisi Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora jvăr n-au oain zații ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ca să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de Augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara vă cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costal Canacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de toată armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondul, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheau. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zisi feata în Veasta. Cum zisi Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora jvăr n-au oain zații ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costal Canacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de toată armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondul, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheau. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zisi feata în Veasta. Cum zisi Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora jvăr n-au oain zații ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă
tas ne adunăm, Moscopole, distămării, 15 de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara fetele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dauzbare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem distămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de toată armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice feta în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora și vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, și tora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care v-ați duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ca să ne adunăm, Moscopole, de stămării, 15 de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara fetele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dauzbare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem distămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de toată armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice feta în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora și vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, și tora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care v-ați duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ca să ne adunăm, Moscopole, de stămării, 15 de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara fetele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească,
să ne spună dau zboare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de toată armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canaicheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zisi feata în Veasta. Cum zisi Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora jvâră n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi sul purtața este tu zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care v-ați duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara featele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costal Canacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună dau zboare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de toată armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canaicheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zisi feata în Veasta. Cum zisi Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora jvâră n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi sul purtața este tu zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care v-ați duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara featele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costal Canacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună dau zboare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de toată armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canaicheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zisi
fata în Veasta, cum zise Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora, își vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi sul purtața este tu zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care v-ați duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara fetele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara, cum zise fata în Veasta, cum zise Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora, își vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi sul purtața este tu zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care v-ați duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara fetele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara, cum zise fata în Veasta, cum zise Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora, își vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării
mulți armâni va să adună moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi asti, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră, și a cei care vă zduchească în heamă, cât de stămării fații, să te aduni cu alți armâni moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum ziți un cântic, că doar aseara vă cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum ziți cânticul. Vai Grescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zisi feta în Vesta. Cum zisi Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora jbără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi asti, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră, și a cei care vă zduchească în heamă, cât de stămării fații, să te aduni cu alți armâni moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum ziți un cântic, că doar aseara vă cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum ziți cânticul. Vai Grescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zisi feta în Vesta. Cum zisi Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora jbără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi asti, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră, și a cei care vă zduchească în heamă, cât de stămării fații, să te aduni cu alți armâni moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri,
Îndrizezvă, ta să ne adunăm, Moscopole, distămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum ziți un cântic, că doar aseara vă cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum ziți cânticul. Vai Grescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice feta în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora jbără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizezvă, ta să ne adunăm, Moscopole, de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara vă cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vai Grescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice feta în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora jbără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizezvă, ta să ne adunăm, Moscopole, de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara vă cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vai Grescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să
să ne spună dau zboare de momentul Moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armânamea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheau. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zisi feata în Veasta. Cum zisi Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora jbără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, 15 de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum ziți un cântic, că doar aseara vă cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum ziți cânticul. Vai grescu a prezidentului a nostru, domnul Costal Canacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună dau zboare de momentul Moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armânamea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheau. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zisi feata în Veasta. Cum zisi Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora jbără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, 15 de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum ziți un cântic, că doar aseara vă cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum ziți cânticul. Vai grescu a prezidentului a nostru, domnul Costal Canacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună dau zboare de momentul Moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armânamea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheau. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zisi
fata în Veasta, cum zise Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau niizații, aceți închisim tora, jbără, n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, 15 de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum ziți un cântic, că doar aseara vă cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum ziți cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dauzbare de momentul Moscopole dau niișzați. Vrem de stămării să ne dzem acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dzem să ne trădzem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, Ghid, ne aflăm. Iara. Cum zise fata în Veasta, cum zise Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau niizații, aceți închisim tora, jbără, n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, 15 de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara vă cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dauzbare de momentul Moscopole dau niișzați. Vrem de stămării să ne dzem acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dzem să ne trădzem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, Ghid, ne aflăm. Iara. Cum zise fata în Veasta, cum zise Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau niizații, aceți închisim tora, jbără, n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării
mulți ar mâini va să adună moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astisul purtața este tu zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, cât de stămării fații, să te aduni cu alți arbâni moscopole, de adun cu filiala de Custanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara vă cântă iara fetele și Johnile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondul, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice feta în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora și vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare moscopole. Închisim voi abetea Nicadean și tora voi știți că de stămării mulți armâni va să adună moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astisul purtața este tu zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, cât de stămării fații, să te aduni cu alți arbâni moscopole, de adun cu filiala de Custanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara vă cântă iara fetele și Johnile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondul, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice feta în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora și vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare moscopole. Închisim voi abetea Nicadean și tora voi știți că de stămării mulți armâni va să adună moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astisul purtața este tu zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, cât de stămării fații, să te aduni cu alți arbâni moscopole, de adun cu filiala de Custanța, de adun cu pareia de tineri,
Îndrizez-vă, ta să ne adunăm, Moscopole, distămării, țispre de Augustu. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara va scântă iara fetele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole da unii zați. Vrem distămării să ne zem acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne zem să ne trăzem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice feta în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora, își vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abetea Nicadean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm, Moscopole, de stămării, țispre de Augustu. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara va scântă iara fetele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole da unii zați. Vrem distămării să ne zem acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne zem să ne trăzem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice feta în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora, își vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abetea Nicadean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm, Moscopole, de stămării, țispre de Augustu. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara va scântă iara fetele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească,
să ne spună dau zboare de momentul Moscopole da unii zați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheau. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zisi feata în Veasta. Cum zisi Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora jvâră n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abetea Nicadean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizezvă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara vă cântă iara featele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costal Canacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună dau zboare de momentul Moscopole da unii zați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheau. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zisi feata în Veasta. Cum zisi Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora jvâră n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abetea Nicadean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizezvă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara vă cântă iara featele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costal Canacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună dau zboare de momentul Moscopole da unii zați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheau. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zisi
fata în Veasta, cum zise Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora, jbără, n-au oain zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare Moscopole. Închisim voi abetea Nicadean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizezvă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara va cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zise fata în Veasta, cum zise Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora, jbără, n-au oain zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare Moscopole. Închisim voi abetea Nicadean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizezvă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara va cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zise fata în Veasta, cum zise Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora, jbără, n-au oain zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare Moscopole. Închisim voi abetea Nicadean, ștora, voi știți, că de stămării
mulți ar mâini va să adună moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră, și a cei care vă zduchească în heamă, cât de stămării fații, să te aduni cu alți arbâni moscopole, de adun cu filiala de Custanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara vă cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vă igresc cu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, Aghid, ne aflăm. Iara. Cum zice fata în Vesta, cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora, jbără, n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare moscopole. Închisim voi abetea Nicadean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră, și a cei care vă zduchească în heamă, cât de stămării fații, să te aduni cu alți arbâni moscopole, de adun cu filiala de Custanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara vă cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vă igresc cu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, Aghid, ne aflăm. Iara. Cum zice fata în Vesta, cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora, jbără, n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare moscopole. Închisim voi abetea Nicadean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră, și a cei care vă zduchească în heamă, cât de stămării fații, să te aduni cu alți arbâni moscopole, de adun cu filiala de Custanța, de adun cu pareia de tineri,
Îndrizezvă, ta să ne adunăm, Moscopole, distămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara va cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Va igrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dauzbare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, Aghid, ne aflăm. Iara. Cum zice feta în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora jbără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abetea Nicadean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta-și-o spună mirachea, ta-și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Custanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizezvă, ta să ne adunăm, Moscopole, de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara va cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Va igrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dauzbare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, Aghid, ne aflăm. Iara. Cum zice feta în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora jbără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abetea Nicadean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta-și-o spună mirachea, ta-și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Custanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizezvă, ta să ne adunăm, Moscopole, de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara va cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Va igrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să
să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole da unii zați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canaicheu. Bună seara, Aghid, ne aflăm. Iara. Cum zisi feata în Veasta. Cum zisi Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora jbără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abetea Nicadean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Custanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizezvă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, 15 de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara vă cântă iara featele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costal Canacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole da unii zați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canaicheu. Bună seara, Aghid, ne aflăm. Iara. Cum zisi feata în Veasta. Cum zisi Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora jbără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abetea Nicadean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă zduchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Custanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizezvă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, 15 de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara vă cântă iara featele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costal Canacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole da unii zați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canaicheu. Bună seara, Aghid, ne aflăm. Iara. Cum zisi
fata în Veasta, cum zise Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora, își vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi sul purtața este tu zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care v-ați duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de Augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara fetele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara, cum zise fata în Veasta, cum zise Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora, își vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi sul purtața este tu zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care v-ați duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de Augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara fetele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara, cum zise fata în Veasta, cum zise Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora, își vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării
mulți ar mâini va să adună moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi asti, sul purtața este tu zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră, și a cei care v-ați duchească în heamă, că de stămării fații, să te aduni cu alți arbâni moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara fetele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dauzbare de momentul moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice fata în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora și vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare moscopole. Închisim voi abete anica dean, și tora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi asti, sul purtața este tu zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră, și a cei care v-ați duchească în heamă, că de stămării fații, să te aduni cu alți arbâni moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara fetele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dauzbare de momentul moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice fata în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora și vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare moscopole. Închisim voi abete anica dean, și tora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi asti, sul purtața este tu zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră, și a cei care v-ați duchească în heamă, că de stămării fații, să te aduni cu alți arbâni moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri,
Îndrizez-vă, tas n-adunăm, Moscopole, distămării, 15 de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara va cântă iara fetele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem distămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de toată armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice feta în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora și vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, și tora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi sul purtața este tu zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care v-ați duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ca să ne adunăm, Moscopole, de stămării, 15 de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara va cântă iara fetele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem distămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de toată armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice feta în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora și vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, și tora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi sul purtața este tu zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care v-ați duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ca să ne adunăm, Moscopole, de stămării, 15 de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara va cântă iara fetele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească,
să ne spună dau zboare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de toată armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canaicheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zisi feata în Veasta. Cum zisi Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora jvără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi sul purtața este tu zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care v-ați duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara fetele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costal Canacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună dau zboare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de toată armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canaicheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zisi feata în Veasta. Cum zisi Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora jvără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi sul purtața este tu zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care v-ați duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara fetele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costal Canacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună dau zboare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de toată armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canaicheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zisi
fata în Veasta, cum zise Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora, își vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi sul purtața este tu zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care v-ați duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizezvă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara fetele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara, cum zise fata în Veasta, cum zise Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora, își vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta și-o spună mirachea, ta și-o spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi sul purtața este tu zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care v-ați duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizezvă, ta să ne adunăm Moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara fetele și joinile noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Faria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul Moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara, cum zise fata în Veasta, cum zise Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora, își vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu un mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării
mulți ar mâini va să adună moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi asti, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră, și a cei care vă zduchească în heamă, cât de stămării fații, să te aduni cu alți arbâni moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum ziți un cântic, că doar aseara vă cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum ziți cânticul. Vai grescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice feta în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora jbără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi asti, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră, și a cei care vă zduchească în heamă, cât de stămării fații, să te aduni cu alți arbâni moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizez-vă, ta să ne adunăm moscopole de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar aseara vă cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vai grescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună în dau zboare de momentul moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice feta în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau ni zații, aceți închisim tora jbără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi asti, sul purtața este zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră, și a cei care vă zduchească în heamă, cât de stămării fații, să te aduni cu alți arbâni moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri,
Îndrizezvă, tas ne adunăm, Moscopole, distămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună în dauzbare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne zem acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne zem să ne trăzem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice fata în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora și vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este un zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizezvă, ta să ne adunăm, Moscopole, de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească, să ne spună în dauzbare de momentul Moscopole da unii jzați. Vrem de stămării să ne zem acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de tută armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne zem să ne trăzem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheu. Bună seara, aici ne aflăm. Iara. Cum zice fata în Vesta. Cum zice Timoscopole ne adunăm. Ne băgăm tu minti în doi armâni, ca este o andau unii zații, aceți închisim tora și vără n-au ani zații, ania este lucru, tu armânami, să închidem bărnul la nostru cu una mare adunare Moscopole. Închisim voi abete anica dean, ștora, voi știți, că de stămării mulți armâni va să adună Moscopole, ta-și spună mirachea, ta-și spună vrearea. Plăcăria mea cât voi astăzi, sul purtața este un zbor, tu soia voastră, tu fumeaia voastră, tu suțata voastră și a cei care vă duchească în heamă, că de stămării fații să te aduni cu alți armâni Moscopole, de adun cu filiala de Constanța, de adun cu pareia de tineri, îndrizezvă, ta să ne adunăm, Moscopole, de stămării, țispre de augustul. Te țin adunăm acolo. Cum zice un cântic, că doar seara va cântă iara fetele și jonilea noștri cântători, jucători. Cum zice cânticul. Vaigrescu a prezidentului a nostru, domnul Costa Alcanacheu, prezidentul afariei din România, Feria Armânească,
să ne spună dau zboare de momentul Moscopole dau nișzați. Vrem de stămării să ne dăm acolo, să ne adunăm de adun, iara armâni de toată armâna mea, de tot Balcanul, de tot Mapamondu, să ne dăm să ne trăgem înapoi câte zărțini. Domnul Costică Canacheau.